Bună seara, sunt Patricia Podoleanu și vă prezint știrile Pro TV. Iată care sunt cele mai importante evenimente ale zilei. O femeie de 37 de ani a fost găsită moartă în ograda unei case părăsite din satul Hulboaca, iar lângă ea un bebeluș care plângea. Se presupune că femeia a născut, după care a decedat. Imigrantul irachian reținut în cazul adolescente de 14 ani, care ar fi moldoveancă ucisă în Germania, a povestit cum s-a întâmplat totul. Festivalul Căpșunii și Mierii are loc la Sadova, în satul de Baștena lui Igor Dodon. În centrul atenției a fost președintele și interpretul Filip Kirkorov, care astăzi a devenit artist al poporului în țara noastră. Moldova este codaș într-un clasament privind calitatea drumurilor. La numărul de gropi și kilometri de asfalt proaspăt așternut, suntem după Zimbabwe și Nigeria. Tragedie într-o familie din Hulboaca, Orhei. O femeie de 37 de ani, aflată în ultimele luni de sarcină, a fost găsită moartă în ograda unei case părăsite, iar lângă ea un bebeluș viu. Se presupune că aceasta a născut de una singură, după care a decedat. I-a lăsat orfani 7 copii. Potrivit poliției, femeia de 37 de ani ar fi mers aseară la câmp să aducă mâncare la iepuri, însă nu s-a mai întors acasă. Soțul ei a căutat-o toată noaptea, iar abia azi dimineața a găsit-o moartă. Aceasta este ograda în care a fost găsită femeia moartă și bebelușul. Din câte se poate vedea, iarba este culcată și anume în acest loc se presupune că femeia ar fi născut. Se presupune că ea a născut de una singură. Expertiza medico-legală urmează să stabilească din ce cauză a murit femeia. Am auzit noi. Au găsit o moartă. Că noi nu uităm și din partea și la altul unii priponei, gițelul, calul. Da. Că până și luați la orhei. Și moartă, copil. Da, sunt pe cabini. Spune că au venit de cu seara să aducă mâncare la iepuri și tot s-a socotat toată noaptea și nu găsit. Și în dimineața la 6 o găsit pe aici, cu bebelușul alături. Încă era cald, am înțeles că. Eu știu atâta că e de multe ori vine sărmana aici și spune, știi că uiteți un jițel, jițelul ăsta trebuie să ia ei. Azi dimineața când am auzit. 7 copii. Femeia a lăsat orfani 7 copii. În 2015 ea a născut gemeni, iar atunci medicii au spus că nu mai are voie să nască. Copilul a fost transportat la Spitalul Raional din Orhei, starea lui fiind bună. Autoritățile au inițiat o cauză penală pentru a investiga circumstanțele în care s-a produs tragedia. Lucrările de demolare a cinematografului Gaudeamus au scos aseară zeci de oameni la protest. Am văzut pe Facebook și eu și am venit să protestăm, că nu suntem de acord. Ce înseamnă? Eu, de exemplu, aici mi-am trecut copilăria. Am învățat aici aproape într-o școală în apropiere. Veneam la filme aici cu copii. Eu nu cred că asta e normal, să fii distruși pe dinți de noapte. La fața locului a venit și primarul ales Andrei Năstase, iar astăzi, dimineața, acesta l-a luat la rost pe viceprimarul Nisor Grozavu. Ce decizie a fost luată, aflați în câteva minute la știri. Polițiștii au organizat astăzi un maraton împotriva traficului de ființe umane, însă au blocat traficul rutier. Cum bulevardul Ștefan cel Mare în perimetrul străzilor Ismail Toma Ciorba a fost închis, pe drumurile adiacente s-au format ambuteiaje. Ministrul de Interne Alexandru Jâzdan și-a cerut scuze de la șoferi, motivând că este un eveniment important. Foarte greu. S-au făcut niște petreceri în centru. Nu e normal că dacă e ceva legat cu sportul, el trebuie să facă undeva aer curat, dar nu e aglomerație de gaze, mașini sau undeva într-un parc. Плохо ездим, вот стоим пробки, видите, кто на красный, кто на зеленый, кто как может, так едет. Sute de oameni, printre care zeci de polițiști, au alergat astăzi pe străzile capitalei în cadrul evenimentului organizat de IGP cu genericul Nu traficului de ființe umane. Startul s-a dat în piața Marii Adunări Naționale, iar în fruntea coloanei a fost ministrul de Interne și ambasadorul Statelor Unite la Chișinău. Participanții au alergat în perimetrul străzilor Ismail și Toma Ciorbă pe o distanță de 5 km. Ei spun că prin acest maraton vor să sensibilizeze oamenii despre problemele din societate și, în ultimul rând, să promoveze sportul. Este un eveniment foarte binevenit, deoarece sensibilizează opinia publică despre problemele societății noastre. La început am crezut că nu mai alerg până la finish, dar ne-am luat în mandinți și înainte. Foarte super, e de dorit cât mai multe evenimente la noi în oraș așa. Te scoate din casă, vrei, nu vrei. Pentru copii a fost amenajat un teren de joacă, ateliere de creație și starturi vesele. Să
un instrument muzical din pahare și hrișcă. Foarte frumos. Mama, tata, fratele, surora. Ministrul de Interne, Alexandru Jizdan, a alergat alături de fiul său și colegii de serviciu. El și-a cerut scuze de la șoferi că din cauza evenimentului s-au format ambuteiaje. Ne cerem scuze pentru inconveniențele care le-am produs astăzi. Asta este în toată lumea, când se organizează evenimente, apar dificultăți în trafic. De aceea, noi suntem înțelegători cu șoferii care uneori mai claxonează, sunt mai nervoși și probabil și oamenii trebuie să ierte acești oameni care au venit să alerge. Potrivit poliției, în primele trei luni ale anului 2018 au fost înregistrate 48 de infracțiuni legate de traficul de ființe umane, fiind înregistrate peste 120 de victime. Autoritățile menționează că numărul sesizărilor este în creștere. Festival Dulce Aromat în satul de Baștin al președintelui Igor Dodon. Căpșuni mai dulci sau mai acrișoare au fost expuse pe tarabe. Cum evenimentul s-a desfășurat sub patronajul șefului statului, acesta a fost în centrul atenției, fiind însoțit de interpretul rus Filip Kirkorov, căruia astăzi i-a oferit titlul de artist al poporului. La ora 11:30, așa cum era programat, la eveniment și-a făcut apariția președintele Igor Dodon și cântărețul rus Filip Kirkorov. Ei au fost întâmpinați cu pâine și sare și cântece populare. Salutăm prezența dumneavoastră cu pâine și sare, așa cum cere tradiția și obiceiul. După discursurile înflăcărate de pe scenă, cei doi au făcut o baie de mulțime și au trecut pe la fiecare tarabă gustând din bunătăți. Au cochetat cu aparatele de fotografiat și în câmpul de căpșuni, unde Dodon și Kirkorov au cules și au gustat din fructe. După ce s-au înfructat cu căpșuni, a urmat ospățul oferit de mama președintelui. Noi nu am avut acces, însă Igor Dodon s-a lăudat că pe masă va fi pește, mămăligă, frigărui, plăcintă și vin de casă. Am venit la 2 часа ночи сюда, чтобы успеть на это мероприятие. Da, вечером вылетает обратно. Festivalul a adunat multă lume, iar sute de kilograme de căpșuni au fost vândute ca pâine caldă. Aceste două fete studiază peste hotare, dar s-au întors special acasă pentru festival, pentru a-și ajuta părinții să-și prezinte producția. Suntem din Sadova, părinții mei au crescut aceste căpșuni în teren deschis. Ne ocupăm cu aceasta de peste 10 ani. Astăzi am gătit două torturi, una de căpșuni și una de cheesecake. Vizitatorii au putut gusta și o țuică specială. Este o băutură exclusivă, o puteți găsi doar o dată în an la Festivalul Căpșunilor Jamiri, îl alcoolizez cu rachiu de struguri. Gospodinile spun că s-au pregătit și ele intens și că nu au dormit toată noaptea. Două nopți la rând am lucrat în continuu și am făcut delicile. Festivalul de la Sadova este la a 5-a ediție. În acest an, evenimentul este organizat sub patronajul președintelui, care este originar din această localitate. Iar invitatul special este Filip Kirkorov, care, spune Dodon, a venit ca un prieten și va cânta gratis. Nu știm însă cine i-a cumpărat biletele de avion. Înainte de a ajunge la Sadova, Kirkorov a primit de la Igor Dodon titlul de artist al poporului în Republica Moldova. Irachianul suspectat de uciderea tinerii din Germania, care ar fi originară din Republica Moldova, și-a recunoscut fapta. El a mărturisit că a avut un conflict cu fata, după care a atacat-o și a ucis-o. Ali Bashar, în vârstă de 20 de ani, reținut vineri în Irak, aseară a fost extradat în Germania. Sosit în Germania în octombrie 2015, în plină criza refugiaților, tânărul este bănuit că a violat-o și strangulat-o la 22 sau 23 mai pe tânăra de 14 ani. Adolescenta, care ar fi moldoveancă, a fost declarată dispărută în luna mai. Miercuri, corpul ei a fost găsit în apropierea centrului de refugiați unde a locuit Ali Bashar. Irachianul a declarat că erau prieteni, dar că în timp ce se aflau într-o excursie împreună, pe fondul consumului de alcool și droguri s-au certat și tânăra a amenințat că va chema poliția. Tânărul a plecat din Germania la 2 iunie împreună cu familia sa, înainte să devină suspect și să fie descoperit cadavrul fetei și după ce solicitarea de azil a fost respinsă. Presa germană scrie că suspectul a fost extradat în Germania. A ajuns pe mâna poliției și un alt suspect, un turc de 35 de ani. Cei doi sunt bănuiți că au violat-o pe minora de 14 ani, iar apoi au ucis-o. Presa străină, dar și de la noi, a scris că fata ar fi moldoveancă, însă nu am reușit să confirmăm acest lucru la Ministerul de Externe. Pe profilul de Facebook al mamei sale scrie că ea este originară din Bălț. Lucrările de demolare a cinematografului Gaudeamus urmează să fie sistate la solicitarea primarului ales. Astăzi, Andrei Năstase l-a certat pe viceprimarul Nistor Grozavu că nu a făcut acest lucru până acum. Aseară, acesta a mers la fața locului și spune că a oprit buldozerul care a doborât câțiva pereți ai clădirii. Toți la protest! Edificiul e nostru!
Câțiva oameni au protestat aseară lângă cinematograful Gaudeamus, fiind nemulțumiți că acesta este demolat. Am văzut pe Facebook și eu și am venit să protestăm, că nu suntem de acord. Ce înseamnă? Eu, de exemplu, aici mi-am trecut copilăria. Am învățat aici aproape într-o școală în apropiere. Veneam la filme aici cu copii. Eu nu cred că asta e normal să fie distruși pe timp de noapte. Și prăfuiala asta, niciun fel de apă, niciun fel de plase, întinse, nimic. Nimic. Și noi suntem în spate. Apropo, când cădeau bucățile astea, se zguduia absolut totul. Casa din spate se zguduie, și așa se zguduie când trec camioane. Este o clădire istorică și arhitecturală, nouă, dragă chișinăuienilor, și s-a înțeles cu domnul Grozavu să nu mai fie distrus nimic. Și astăzi, deci astăzi toată ziua a fost liniște și în serate au început să demolez. Primarul ales Andrei Năstase spune că a venit în calitate de cetățean și a oprit buldozerul care a demolat pereții. Văd cum un buldozer dă în drapelul Republicii Moldova, dă în acest edificiu construit în anii 50 și care pentru mulți dintre noi constituie un edificiu istoric, un edificiu de patrimoniu. Clădiri importante din patrimoniu se demolează și dacă se face în weekend sau noaptea, acolo inevitabil este un element mafiot, banditesc și ilegal. Așa, asta este practica standard. Astăzi dimineață, primarul ales i-a cerut socoteală lui Nistor Grozavu. Cei doi s-au întâlnit în holul primăriei, iar Andrei Năstase a transmis totul live pe Facebook. Clădirea este atât constructiv învechită, da, și depășită, da, cât și moral depășită. Domnul Grozavu, dumneavoastră ați trecut prin beciuri de CNA-ului, că dumneavoastră nu vă mai speriați de nimic. După ce vă purtați plăhătniu pe acolo, nu aveți nicio frică. Eu sunt sigur, oamenii ca dumneavoastră au depășit frica. Întrebarea mea este: în detrimentul cui, sau în favoarea cui ați depășit această frică? Dacă ați depășit-o în detrimentul orășenilor, încetați. Dacă ați depășit-o în favoarea dumneavoastră, atunci continuați, să nu vă fie frică și puneți semnătură pe o sistare imediată acestei ilegalități, domnul Nistor. Deci, eu trebuie să știți dumneavoastră un lucru, da, care numai ce ați făcut o afirmație. De fapt, o clădire care e bucățele, dacă este intenția de a o restabili, restaura, poate fi făcut. Asta este o proprietate privată în coadă, nu este a primăriei. Domnule Grozavu, asta este o proprietate privată care poate fi... O secundă, prieteni, ca să fie clar. Cadrul normativ spune foarte clar. Dacă este proprietate privată, nu înseamnă că faci ce vrei cu ea. O facem baza unui cadru normativ, da, cu niște autorizații, cu niște certificate. În replică, reprezentanții companiei de construcții susțin că au toate actele necesare, iar lucrările sunt legale. Lucrările sunt legale și se desfășoară conform documentelor în regulă. Aceasta noi putem să prezentăm în orice moment. Cinematograful cu numele de 40 de ani a tineretului comunist din Uniunea Sovietică. Oare astfel de valori trebuie noi să protejăm și să venerăm? În toată lumea, construcțiile au un termen de exploatare. Când nu mai sunt bune de folosit, se demolează și se construiește ceva nou și frumos. În ce mod să fie exploatat bunul de proprietate privată aparține doar proprietarului respectiv. Și am o întrebare. Când dumneavoastră ultima oară a vizitat un film la cinematograf? Și mă refer anume la cinematograful Gaudeamus. Potrivit reprezentanților companiei de construcții, în locul cinematografului ar urma să fie ridicat un bloc locativ, iar la parter ar putea fi mai multe zone de agrament. Viceprimarul capitalei Nistor Grozavu susține că deocamdată o autorizație de construcție încă nu a fost eliberată, iar mâine va semna o dispoziție de sistare a lucrărilor de demolare a clădirii, care este proprietate privată încă din 2004. Benzi separate pentru autobuze și troleibuze pe străzile capitalei. Este soluția unor experți pentru a reduce ambuteiajele. Cazul acestei străzi, această bandă trebuie să ocupe, evident, prima bandă din dreapta. După cum vedeți, din cauza parcărilor pe trotuare, troleibuzele nu pot, trebuie să țină distanță. Experții spun că datorită acestor benzi se va reduce timpul de deplasare a transportului. Imediat la știri vedeți ce spun responsabilii de la Direcția Transport și cât de real este acest proiect. Gropile și drumurile ciuruite ne duc faima proastă în lume. Într-un clasament realizat de Forumul Economic Mondial, țara noastră se află printre codașe, după Zimbabwe sau Nigeria. Lucrurile nu se pot schimba peste noapte, ne spune ministrul Economiei și al Infrastructurii, care însă privește situația într-o perspectivă optimistă. Așa arată un drum național. Este șoseaua care duce spre Vama Otaci. Șoferii trebuie să aibă o dexteritate de chirurg ca să evite gropile și denivelările periculoase. Când merge fură curată acolo și aici,
Iedem și de așa, numai să răstoarne. Trebuie să-i de jos o fură să răstoarne, să facă o probcă, și abdeam obsmii cu elicopterul. Șoferii spun că trec printr-o tortură până dau de asfalt nivelat. Sunt foarte bune drumuri la Moldova. Bravo la guvernanță. Noi suntem oameni răbdători. Până când mai răbdăm. Iar autocarele circulă gale, nu cumva să se răstoarne la o mișcare nepotrivită a volanului. Ce делать? Едем по таким дорогам, какие есть. Șoseaua Solcani-Arionești urmează să fie renovată până în decembrie 2018, însă până astăzi nu s-a reparat niciun metru. Anterior, responsabilii susțineau că a fost reziliat contractul cu firma italiană care trebuia să se ocupe de lucrări. Asta pentru că unul dintre asociații companiei a falimentat. Așa că urma să fie reluată licitația de la zero, lucru care se pare că nu s-a mai întâmplat. Tabloul nu este nici pe departe mai roz în alte părți, referindu-ne și la suburbiile Chișinăului. Nu e de mirare că un studiu internațional a plasat Republica Moldova pe locul 128 în lume într-un clasament privind calitatea drumurilor. Mai rău decât noi o duc ucrainenii, pe când la vecinii români e mult mai bine. Știm că avem mult de lucrat la capitolul ăsta și suntem ambițioși. Nu se va întâmpla peste noapte. Anul ăsta avem 1200 de kilometri și eu sper că în 5-10 ani și nu vom mai sta în clasament la coadă, dar vom fi mult mai în față. Ministrul face referire la proiectul anunțat de liderul democrat într-un an electoral, cel de a repara toate drumurile din statele Moldovei din banii naționali. Potrivit clasamentului, cele mai bune drumuri sunt în Emiratele Arabe Unite, iar cele mai proaste în Mauritania. Administrația de stat a drumurilor a refuzat să discute cu noi la acest subiect. Un parapantist rus a fost snopit în bătaie de către un grup de georgieni. S-a întâmplat la cea mai mare stațiune de schi din Georgia. Potrivit presei ruse, bărbatul care a venit să se dea cu parapanta a fost agresat imediat ce a coborât din mașină. Localnicii s-ar fi năpustit asupra sa, motivând că acesta este pământul lor. El a fost bătut cu mâinile și picioarele și s-a ales cu o comoție cerebrală, fractura nasului, dar și mașina i-a fost avariată. Secretar de stat cu 10 de apartamente scoase la vânzare într-un bloc de locuit din capitală. Reporterii de la Anticorupție au scris că Vitalie Iurcu, care a ocupat o funcție publică în ultimii 10 ani, a ridicat un complex locativ pe terenul unui fost club sportiv. Iurcu a declarat pentru ProTV că investigația este una tendențioasă și că toate bunurile pe care le are sunt incluse în declarațiile sale de avere. Declarația de avere a domnului Iurcu pentru 2017 figurau mai multe apartamente care au intrat în proprietatea dumnealui. Curios era faptul că el deja vânduse o parte din imobilele respective și 6 milioane de lei au intrat în conturile lui anul trecut. Toate apartamentele se găsesc în acest bloc de locuit de pe strada Independenței. Imobilul a fost ridicat pe două luturi de pământ, privatizate doar cu câteva luni înainte de a fi cumpărată de Vitalie Iurcu. Unul dintre intermediarii acestei tranzacții a fost o doamnă care activează și în prezent la Mol Telecom, deci era fosta subalternă a domnului Iurcu la acel moment. Asta s-a întâmplat în 2013, în toamnă. Unul din terenurile respective a fost privatizat doar în decizia primăriei scrie pentru utilizarea în procesul tehnologic, fără dreptul de a schimba destinația terenului. Cel de-al doilea, mai mic, de 4 ani, era doar provizoriu, luat în arendă, nici nu în proprietate privată, în arendă, în scopul amenajării complexe, fără dreptul de construcție și fără dreptul de privatizare. Secretarul de stat la Ministerul Economiei și Infrastructurii spune că a procurat terenul cu 400.000 de lei și susține că aceasta este singura investiție făcută de el. Dacă ținem cont însă de anunțurile imobiliare de pe piață, prețul se ridică la peste 2 milioane de lei. Mai mult, Vitalie Iurcu ar deține 6 garaje, 8 de barale, un spațiu comercial de peste 160 de metri pătrați, dar și 27 de apartamente din totalul de 80. Fiecare al treilea apartament din acest bloc ar fi înregistrat pe numele lui Vitalie Iurcu și al soției acestuia. Locuințele deja au fost scoase la vânzare. O demonstrează și panourile instalate aici. Am sunat la acest număr de telefon și ni s-a spus că prețul pentru un metru pătrat începe de la 750 de euro. Solicitat de ProTV, Vitalie Iurcu a declarat că datele incluse în investigația celor de la Anticorupție sunt tendențioase și nu corespund realității. Deci eu consider că această așa numită investigație sunt tendențioasă, denigratoare și constituie și include o mulțime de elemente eronate. Am contribuit numai cu acest teren în acest contract de societate civilă. Pe parcursul a unui an și jumătate, Vitalie Iurcu a vândut 9 apartamente și 2 de barale. Iurcu susține că blocul de locuit a fost dat în exploatare abia anul trecut, iar din acest motiv nu a fost inclus în declarația de avere. La momentul când am depus declarația pentru 2017, deci apartamentele erau vândute în ianuarie 2018, cele 2 apartamente, nici de cum nu puteau să figureze în declarația propriu-zisă. Veniturile au fost declarate, impozitele au fost achitate, de fapt, impozitele sunt
reflectate și în declarațiile mea respectivă pentru anul 2017, vor fi reflectate în 2018. În câteva imobile pe care el nu le-a declarat, le-a vândut în 2018, în declarația din 2017 nu figurează nici ca venituri din vânzări și nici ca bunuri pe care le are în proprietate. Având o funcție publică timp de ultimii 11 ani, este foarte dubios cum a reușit să obțină toate aceste proprietăți. Investigația mai arată că la firma de construcții care s-a ocupat de ridicarea imobilului au fost efectuate percheziții la mijlocul lunii mai. Fondatorii partenerii de afaceri ai lui Iurcu sunt suspectați de evaziune fiscală, iar potrivit PC Cox, aceștia ar fi prejudiciat statul cu peste 8 milioane de lei. Vitalie Iurcu a fost director la Moldtelecom din 2009 până în 2015. Ulterior a fost numit viceministrul economiei. În prezent ocupă funcția de secretar de stat la Ministerul Economiei și Infrastructurii. Un pelerin s-a sinucis aseară aruncându-se de pe acoperișul Marii Moscheei din Mecca. Acesta era un pakistanez în vârstă de 26 de ani. Vă avertizăm că urmează imagini care vă pot afecta emoțional. A fost inițiată o investigație pentru a afla motivele de a sări, în ciuda prezenței unui gard de fier menit să protejeze perimetrul. Nu este pentru prima dată când un astfel de episod se întâmplă în Mecca. Anul trecut, un saudit a încercat să-și dea foc. Pentru a reduce ambuteiajele și a face mai atractiv transportul public, ar trebui introduse benzi separate pentru autobuze și troleibuze. Este soluția propusă de câțiva experți din domeniul politicilor publice. Asta ar însemna ca o porțiune de drum să fie delimitată de marcaje sau chiar de piloni. Cazul acestei străzi, această bandă trebuie să ocupe, evident, prima bandă din dreapta. După cum vedeți, din cauza parcărilor pe trotuare, troleibuzele nu pot... Trebuie să țină distanță. Pentru a scoate orașul din ambuteiajele infernale și a face mai plăcute călătoriile cu transportul public, un grup de experți propune să fie amenajate benzi pe care să circule doar troleibuzele și autobuzele. Asta ar însemna ca o porțiune de drum să fie delimitată de marcaje sau chiar de piloni. Iar asta se rezolvă anume prin bandă dedicată. Deci troleibuzul de la o stație la alta face exact același timp, cu aceeași viteză, mereu. Și asta dă posibilitatea să fie implementat așa numită, deci stațiile cu panouri informative electronice care arată în cât timp sosește troleibuzul. În așa mod se reduce timpul de deplasare a transportului public cu cel puțin 3 minute pe fiecare segment, unde va fi amenajată banda, spun autorii proiectului. Modelul preluat din orașele occidentale ar da rezultate și la noi, spun aceștia. Stas a făcut analize pe foarte multe orașe din America, din Europa, gen Viena, Barcelona, dar și orașele din România, cum a fost Clujul, care exact la fel cu străduțe mult mai înguste, mult mai mici. La început a fost un pic cu scârți, pentru că crea ambuteaje, oamenii nu erau obișnuiți. Până la urmă, deci, cu un pic de perseverență, s-a reușit. Mai întâi de toate se cer un șir de măsuri din partea autorităților, printre care amenajarea parcărilor în oraș. E nevoie și ca șoferii să tolereze schimbarea. Cineva trebuie să jertfească din timp și din resursele proprii. Respectiv, asta trebuie să fie șoferii, pentru că așa se construiește o piramidă a priorităților în oraș. Merg pietonii, bicicliștii, transportul public. Unul dintre scopurile finale ale proiectului ar fi ca mulți orășeni să renunțe la mașini în favoarea transportului public. Foarte pozitiv. Sau să renunța la automobil. Sigur, sunt alte modalități de descărca centru, pur și simplu. Fără grijă, aș lăsa-o la început orașul. Nu. De ce? Trebuie și noi să mergem pe undeva. Ar fi puțin mai îmbuteiaj, dar ar fi mai bine pentru locuitorii capitalei. Nu dovedim, transportul public greu de mers. E mai confortabil. Și dacă cei care se deplasează cu mașina au parte de confort, pasagerii din autobuze și troleibuze pierd mai mult timp și nici nu sunt prea încântați de condițiile în care uneori sunt nevoiți să circule. Venit deoarece, de exemplu, dimineața când ne ducem la universitate, stăm tot timpul în ambuteiaje și câteodată întârziem, profesorii super nu ne dă voie să intrăm la pereche. Și... Dacă îi trec totodată la mașină, de-a mai greu să întorci la troleibuz sau microbuze. Mulți ar refuza de transport personal. Credeți? Cred că da. Că atunci n-ar fi îmbuteiajele astea în care se reține transport public și cred că asta ar fi pentru numai bine. Sigur ar fi un avantaj, în primul rând, pentru circulația transportului public. Am automobil, dar des mă folosesc de transport public. E aglomerat și asta e problema. Proiectul privind introducerea benzilor pentru transportul public a fost prezentat de Institutul pentru Politici și Reforme Europene într-o audiere publică la primărie. Deși șeful Direcției Transport Chișinău încă nu s-a
expus pe marginea acestuia, anterior Vitale Butucel a menționat că transportul public va fi o prioritate pentru capitală. Experții propun ca pentru început acest proiect să fie implementat pe străzile Pușkin, Bodoni și Ștefan cel Mare. Despre costuri se va discuta abia după ce propunerea va fi aprobată. Primire spectaculoasă în Rusia pentru fotbaliștii care vin la Mondialul ce începe în câteva zile. Starul portughez Cristiano Ronaldo s-a amuzat atunci când a gustat din pinia cu sare. Mai multe imagini vedeți în câteva minute la Sport. Un miting de amploare a avut loc aseară la București. Partidul Social Democrat, aflat la putere, și mii de susținători s-au adunat în fața guvernului pentru a protesta față de presupuse abuzuri ale procurorilor anticorupție. Oamenii au fost aduși din toate colțurile țării, cu autocare, microbuze sau cu trenul. Manifestația a fost organizată pentru ca simpatizanții partidului aflat la guvernare să-și arate nemulțumirea față de așa numitele abuzuri în justiție. Susținătorii PSD au umplut Piața Victoriei. Au fost peste 200.000 de oameni, potrivit Agerpres, și fiecare a respectat costumația impusă, ținută albă de la brâu în sus. De la județul Argeș. Din Dolj. De la Brăila. Spunem nu contra abuzurilor în justiție. Sper că DNA să pice așa cum cere, iar ministrul justiției Tudorel Toader să facă ceea ce este de făcut. Să nu mai fie băsești și iohaniști care sunt tangenți cu adevărata realitate a României. Am venit să susținem guvernul, să sperăm să nu ne dezamăgească, credem în el, jos corupția. Deși au respectat codul vestimentar, unii n-au știut să spună exact de ce au venit la manifestația intitulată Vrem prosperitate, nu securitate. Și noi aici, ca pe toată lumea. În plimbare, cu vreun Nu, suntem cu balde. A furat toată țara, tot a furat. Deci dumneavoastră cu ce partid? Cu PSD-ul. Protestați împotriva guvernului, dar țineți cu PSD-ul? Nu țin cu nimeni. M-ați luat așa, nepregătită, dacă știam că urma să dau un interviu, chiar îmi luam în calcul toate aspectele care m-au nemulțumit. Pentru că nu toți oamenii aveau telefoane, organizatorii au cumpărat lanterne și le-au împărțit, așa cum li s-a transmis de la București. A fost nevoie și de ajutorul celor de la ambulanță. 26 de persoane au primit îngrijiri medicale și au fost transportate la spital. Demonstrația s-a încheiat după ora 22. La final, Piața Victoriei a rămas plină de gunoaie și a fost împânzită de mașini de la salubritate. Potrivit Reuters, manifestația a fost percepută ca un răspuns la precedentele proteste de stradă antiguvernamentale, care au condamnat adoptarea unor legi ce afectează lupta împotriva corupției. Opinia publică a forțat anul trecut guvernul să retragă actele normative criticate. Procurorii anticorupție au investigat o mulțime de parlamentari, miniștri și primari în ultimii ani, aceștia fiind acuzați de conflict de interese, abuz în serviciu, fraudă și pentru contracte acordate nelegal în schimbul mitei. Partidul Social Democrat consideră că procurorii români au prea multe putere și susține că au făcut ilegale interceptări și au luat în vizor oficial pe nedrept. Criticii spun că mitingul a avut ca scop intimidarea judecătorilor și a președintelui Klaus Iohannis, care susține lupta anticorupție. Divizia Națională a revenit. În primele meciuri din etapa a 10-a, Zimbru a remizat contra celor de la Speranța Nisporeni, în timp ce Petrocub a trecut la limită de Zarea Bălți. Petrocub Hâncești s-a impus în deplasare contra celor de la Zarea, scor 2-1. Oaspeții au deblocat tabela de marcaj încă în minutul 6, însă bălțenii au restabilit egalitatea până la pauză. Golul victoriei a fost semnat de Taras. Tot ieri, Zimbru a remizat în meciul cu Speranța, scor 1-1. Nicolaescu a înscris pentru galben-verzi. În partea secundă, gazdele au egalat prin primac. După 10 etape disputate, Zimbru ocupă penultimul loc în clasament cu 9 puncte acumulate.
După 2 ani și jumătate de absență, Tyson Fury a revenit în ring. Fostul campion mondial l-a învins aseară pe albanezul Sefer Seferi. Adversarul britanicului a aruncat prosopul la capătul rundei. Albanezul nu a mai putut continua lupta care era preconizată pentru 10 runde. Cu mult mai înalt și mai greu decât adversarul său, Fury a fost bucuros să revină în ring. Pugilistul britanic nu mai luptase din 2016 din cauza unor probleme medicale, dar și a încălcării legislației antidoping. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Urmează filmul Zeii Egiptului. Nu uitați, dacă ați fost martorul unui eveniment important, anunțați-ne la orice oră la numărul de telefon 022-210-130. Iar dacă aveți imagini spectaculoase care pot deveni o știre, ne le puteți trimite pe site-ul protv.md, dar și pe Viber, WhatsApp sau Telegram la numărul 079-400-508. Eu vă doresc o seară frumoasă și un început de săptămână reușit!